COVID testing the potatoes. Come on. Oh no, it's got the COVID-19. The potatoes got the COVID-19. Oh no. Яички! Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Au și eu o Școda! Coda! O, da! Da! Eu, uite, am dublă fractură de lene cu dislocare de interes. The USB cord is plugged to my microphone. I'm gonna talk to the power. I can't pay electric bill. După ce a făcut-o pe pilotul, Andrei o face și pe mecanicul. Ai zăpăcit-o de tot! Andrei rezolvă problema de la motor și pleacă în viteză, ca și cum ar fi pe o pistă, nu într-un sat. Să testăm parizelul pula, să vedem cum este. Extra pula, deci scrie clar, extra pula. O să vă tai. Am văzut că tot râdeați de mine cu cuțitul ăla care l-aveam. Iar râdeți și acum, mă, pizdoilor.